problemă. Am dat foile deoparte și m-am ocupat de sirop. Am pus 300 de ml de apă, 100 de grame de zahăr, 100 de grame de miere și zeama de la o lămâie. Le-am ținut pe foc doar cât să se topească zahărul, după care am lăsat siropul la răcit. Am topit 150 de grame de unt, am uns baza tăvii cu unt, după care am început să așez foile. Câte două le-am uns cu unt, altele două, iar le-am uns cu unt. Am pus 150 de grame de nucă și am continuat așa cu foile până am terminat tot pachetul. Am porționat baclavaua, am uns din nou cu unt și am dat-o la cuptor 30 de minute la 180 de grade. Așa fierbinte, am turnat deasupra siropul rece, s-a absorbit în câteva minute, după care am decorat-o cu puțină nucă mărunțită, iar acesta este rezultatul final. Este absolut divină! Poftă bună!